Da, oprește și muzica. A fost odată, ca niciodată, un moș și o babă. Și a făcut un copil. Și copilul s-a dus la grădiniță și îl ducea cu plete. El era drag de el și l-a îmbrăcat în fetiță. Și uite cum îl ducea, mă, ăsta, mai dă-mă cu ușa. Hai mă repede că filmează și se dă. Mă, aia mare de acolo, na? Ah, da, că se și mai rău la grădiniță. Ai, ce pupa, vai, îi pupa și la fuță. Și, ai, mami, vreau să fac pipi. Hai, făcea pipi. Formă după ce mai cădea cu botul și iar mergea. Ai căzut cu botul, Georgică. O să ai noroc de femei. Și iar îl ducea la grădiniță. Aici făcea caca pe el. Iar se împiedica. Iar mânca. Aoleu, Georgica, ai căzut cu capul. Ai văzut, da. Mânca după jos. Mânca șervețele. Și se ducea. Aici se juca cu copii. Și la un moment dat o găsește pe neagra. Asta era neagră. Nu. Aia era masa. Asta era George. Asta era George și asta era neagră, că e neagră. Așa. Negruțo, vrei să fii gagica mea? Da, i-am dat. Da, sunt domnișoară. Hai, vino încoace să te văz meserie, dacă ești domnișoară. Da, uite cum făcea George. Dragă-te. Cine a apucat? Ăla e George. Da, mă continuă. Da, uite cum făcea George. Mai dădea și palme la curs. Negruța fiind mică, zbura din pat. Și acum o punea și pe față. Pe urmă, după câtva timp a început negruța să facă și... Și ia uite cum îi plăcea lui negruța. Și pe urmă dădea și George. Ia uite pe George ce băga botul la fost aici. Ia uite ce mai îi plăcea. Unde rămăsese? Ai rămas gravid. Ah! Ce a rămas negruța gravidă? Să fac gravid. Și copilul negru cu tiri. A rămas greu, gravidă negruța. Se ducea la doctor acum, nu putea să merge. A ajuns la doctor. Am stări de vomă, domnul doctor, am stări de vomă. Numai de 5 zile. Numai de 5 zile. Păi pune-te în sus. La control. O controla, aici așa. Așa e picioarele. O controla. Ia să vedem. Ești ca în Cracov, șefă. Ce ai pe aici? Ia. Ai, vezi că audă. Și asta, hai să bag degetul să vedem ce este băiat, tata. Ai, băiat, bă, vede, bă. I-a ieșit capul afară la băiat? Ia și capul. A, stai că acum trebuie să nască. A plecat George cu ea la casă, parte, Și de asta, de George. și acum trebuia să nască, se mai pupă și ei aici, minunat. Și acum trebuie să nască negruța. Au, domnul doctor. Mai dă-mă, că sunt și asistent. Au, domnul doctor, nasc. Și-a născut un pisă. Au, domnul doctor, nasc. Așa. Nasc, domnul doctor, au. Dacă perfuzia n-ai zis. Am. Uite, iese copilul. Dă-l și mie. Stă chină ăla micu, pe aici unde? Dă pe ăla cu sâfă, că e copilul lui Sorin. Cum cu să fie? Aoleu, păi cum o scoate asta?
Și ia uite ese copilul. Wow, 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 wow. Dă doctorul 2 fază să vină. Asistenta, pardon. Vai, să vă trăiască, nu știu ce. Vine și Gica. Am un băiat. Are și la plăpău. Buf. Plăpău. S-a ridicat domnul Rizea. Domnul Rizea, vă e rău, domnul Rizea. Și gravida, lăuza. Gravida s-a întors tot în spate. Domnul Rizea, vă e rău, îl ia de păr. Înțelege? Îl ia de păr. Și ia uite, aia e și copilul. Acum, cum o cheamă? Florin îl dădea uța.